Sub deviza Noi lucrăm pentru viitor, câțiva tineri din Ocna Mureș, alături de alți voluntari sosiți din mai multe colțuri ale țării, vor să demonstreze că o comunitate se poate reabilita și fără eforturi financiare deosebite. Motorul care îi pune în mișcare este doar dorința de a realiza cât mai multe acțiuni folositoare comunității din care fac parte, ținta tinerilor în această vară fiind tocmai parcul de joacă din Ocna Mureș. După acțiunile desfășurate în alte orașe ale țării, precum Becleanu, Răștie sau Târgu Mureș, a venit rândul orașului Ocna Mureș să fie reabilitat. Cei 150 de membri ai comunității bisericești au venit din toate colțurile țării pentru a da o mână de ajutor în reabilitarea parcului de joacă pentru copii din oraș. Am zis că să începem cu cei mici. Și cred că parcul Ocna Mureș a avut nevoie să fie puțin împrospătat. Și în astea 2 zile cât ne-am propus să fim aici, vrem să facem o mare diferență și parcul din oraș să arate total diferit. Asociația Generația Tânără din România este compusă din tinerii mai multor biserici: Biserica Casa Tâmplarului, Biserica Manarata și Biserica Bunul Samaritean. După dezastrul prăbușirii terenurilor în Ocna Mureș, voluntarii asociației au început refacerea locului de joacă pentru copii din parcul orașului, tocmai pentru a demonstra că și cu bani puțini și cu puțină bunăvoință se pot face lucruri frumoase. Valoarea lucrărilor se ridică la 6.000 de lei, bani proveniți din donații sau adunați de voluntarii veniți să ajute la reabilitare.